Nu facem altceva decât să verificăm pachetul de la Oro. Bineînțeles că trebuie să aibă o singură bandă. Lucrul ăsta l-am verificat înainte să-l primesc de la Cargos. Avem și site-ul checkfresh.com. Din păcate o să desfac pachetul ăsta cu o fărfecuță. Ok. Era mult mai bun în cutter, dar asta e. Pe mine mă interesează ce este înăuntru și să nu fi dat banii pe niște porcării. Bine, nu e prima dată când comandă la Oro, dar este prima filmare. Gata. Bun. Este ok. Ok. Parfumul Jean-Paul Gaultier. Da, ce facem acum? Căutăm un cod de bare. Cod care este... Nu se vede bine, din păcate. Să încercăm să îl facem să se vadă mai bine. Ceva de genul ăsta. Cam așa. Luăm codul, intrăm pe site. Căutăm Jean-Paul Gaultier. Și-l avem aici. Și băgăm codul. E. T68 ED și dăm check. Și aici îmi zice că nu suportă. Foarte bine. Bun. Încercăm pe celălalt site de cosmetice, nu mai țin exact cum se numește. Check Fresh. checkcosmetic.com.net. Căutăm și aici, dăm la J, Jean-Paul Gaultier și punem din nou obiectul 68. Nu prea se vede, nu înțeleg de ce. Până că e telefonul puțin praf, dar nu-i problemă. Sunt mulțumit de el. În fine, pe mine mă interesează codul care îl pusesem acolo. Și aici îmi zice așa, fabricat în 2013. Suntem în 2014. Asta înseamnă că este valabil, în primul rând, codul și nu sunt coduri puse la mișto, martie 2013.
Deci aproape de un an. Nu mă deranjează. În general, parfumurile țin de la 3 până la 5 ani. Acum, bun, să le facem să vedem dacă codul acesta, care sper să-l vedeți cum trebuie. Codul este VET68E Dumitru. Se vede că e prima filmare, că filmez anapoda. Dar probabil că dacă știam să filmez ca lumea, lucram pe la protele. Da. Ce avem noi aici? De că nu pot să desfac cum trebuie cu o mână, așa că o să-l și l-am scos pe urmă. Deci codul cu voie T68E Dumitru. Ideea că nu se vede foarte bine la... Iurea că n-am decât două mâini și amândouă sunt stângi. Da. Nu găsesc... În fine, codul este ok, voie T68ED. Problema e că nu se vede foarte bine la telefon. Ok, și cam asta a fost.